Frumoși mei pești, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna aprilie. Etalare generală, nu uitați, luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră, dacă nu, lăsați mesajele aici, că le vor găsi cei care au nevoie de ele. Înainte să trec la treabă, vreau să anunț din nou că am deschis un nou canal pentru cei care nu ați auzit în etalarea trecută la bonusul lunii martie. Vă aștept și acolo, o să vă las linkul în descriere dacă vreți să mai auziți și altceva ce nu este doar tarot sau astrologie. Hai să vedem care-i treaba, cum se prezintă luna aprilie pentru voi. Energia voastră, Marea Preoteasă, wow! Energia este una foarte pozitivă, aș spune, intuiția este la maxim, oricum peștii sunt foarte intuitivi, avem un soi de, hai să spunem așa, cunoaștere, ca și cum peștii în această perioadă vor fi, se vor lăsa ghidați de tot ceea ce ei au ca bagaj de experiență, tot ceea ce au învățat în această viață, se vor lăsa ghidați de intuiția și înțelepciunea pe care au acumulat-o. Cam asta este energia, este una foarte frumoasă și aș spune, dacă îmi dați voie, sănătoasă. Situația, eremitul. Eremitul este, ca situație, ne arată o situație, hai să spunem, care are nevoie de o soluție, da? Ai nevoie să cauți o soluție în legătură cu ceva anume din viața ta. Încearcă să te folosești de această maturitate și înțelepciune și experiență de viață pe care o ai. Răspunsul se află în tine, un alt mesaj pentru voi, așa că hai să vedem despre ce e vorba, care e... ce situație are nevoie de o soluție. Au, am văzut pe domnul diavol aici. O situație toxică, probabil, care are legătură cu cineva din familia voastră sau are legătură cu o tensiune care provoacă, aduce provocări în familie sau în relație. Soluția este în interiorul tău, insist. Nu te lăsa, cum se spune, îmi vine bărligat, îmi vine. Nu te lăsa tentat să cazi în gânduri negative sau să îți lași fricile să ia decizia, să te influențeze, să găsești o soluție. Nu. Încearcă să-ți păstrezi această înțelepciune și maturitate și ascultă-ți intuiția, pentru că îți va spune care este soluția care să rezolve această tensiune, această toxicitate, aceste probleme care există ori în sânul familiei, ori în legătură cu tine, că tu ești aici mărul discordiei, ori în legătură cu cineva care e din familie sau din relațiile tale, care este mărul discordiei. Deci aici vorbim despre soluția este descătușează-te de toate persoanele toxice, indiferent că sunt parte din familia ta, mai ales acelea care sunt foarte orgolioase, care niciodată nu cred că greșesc cu nimic. Aici imaginea este a unei persoane egoiste care crede că mereu are dreptate. Așadar, soluția e să scapi de persoane de genul ăsta din viața ta, pentru că nu-ți fac bine, te intoxică. Aici vorbim despre toxicitate. În mintea ta, 3-ul de monede. Eu cred că voi știți foarte bine că, băi, o relație se mănâncă cu compromis, da? Sau în relații vorbim despre o echipă, în familia trebuie să fie o echipă. Cine nu vrea să facă parte din această echipă și aduce lucruri urâte în relație sau în familie, trebuie îndepărtat. Cea mai bună soluție sau cea mai sănătoasă soluție este să scoatem răul din viața noastră. Chiar dacă răul ăla este
un personaj sau o persoană din familia noastră. Uite, înțelepciune în continuare, deci aici, dragii mei pești, ceea ce voi știți, uite, vezi, reciprocitate, deci aici e vorba despre, ok, tu știi foarte bine, cine este ăla toxic, tu știi foarte bine cine e ăla care aduce urâtul, da? Tu știi foarte bine cine e mărul stricat din familia asta sau relația asta. Ceea ce ție îți spune instinctul și inclusiv mintea ta este real și trebuie să ții cont de acest aspect. Ceea ce mintea ta îți spune este că cel ce nu vrea să facă parte din echipă și nu joacă corect și nu aduce reciprocitate, liniște și aduce doar răceală sau aduce, nu știu, tot felul de mizerii, acela trebuie exclus. Știi foarte bine lucrul ăsta. În subconștient, cavaler de monede. Eu cred că tu ai mai încercat să scoți persoana asta din viața ta în trecut. Ia uite. Dar a fost doar o încercare, aș spune. Ai încercat și ai văzut suferința în familie, ca și cum, hai să dăm un exemplu. Membrul familiei poate să fie, nu știu, un frate, o soră, un unchi, o mamă, un tată, nu contează, da? Oricine apropiat. Un văr, nu contează. Tu ai încercat aici să faci, pentru că se află în subconștientul tău această imagine, ai încercat să faci o acțiune corectă în care să zici, băi, nu e frumos, de ce? De ce faci atâta rău? De ce te comporți așa? Nu vezi cât de multă suferință provoci? Nu știu, au existat aici niște chestii, da? Dar n-ai ajuns la niciun soi de rezultat, îmi vine să spun. Nu s-au schimbat lucrurile, nu a venit armonia, familia nu e ok, încă există această imagine. Probabil că tu ai mie spun că ai niște dezamăgiri în ceea ce te privește, că nu ai insistat mai mult sau nu ai făcut mai mult în trecut. De ce spun în trecut? Aici nu e trecutul e aici, îl vom afla acum, dar aici arată ce ai în subconștient și în subconștient avem întotdeauna ceea ce deja am experimentat, da? Și tu ești rănit, te deranjează foarte tare persoana asta, nu știu dacă e vorba despre faptul că ai ajuns la saturație, la ea nu mai suporți anumite lucruri, dar în același timp există partea asta a peștilor care este împăciuirea, care este iertarea, preferă să vadă partea bună a persoanelor. Și aici probabil că ceea ce vedem în toată etalarea de până acum e ca și cum, ca și cum cărțile astea spun, dragă pește, eu te înțeleg. Tu încerci să tratezi situația ca un adult, încerci să fii împăciuitor, încerci să fii iertător față de persoana asta care e mărul discordiei, încerci să fii înțelept, dar aici n-ai cu cine. Cam asta e mesajul pentru tine. Indiferent cât de multe soluții ai căuta să se repare și totul să fie bine în familie sau în relație, n-ai cu cine aici. În trecut, uite, 5 de monede, vezi? Am zis că o să aflăm ce s-a întâmplat în trecut. Hai să vedem cu ce vine caleașca și pajul de monede. 5-ul de monede ne arată faptul că probabil aici vorbim despre o victimă. Acum, ori această persoană se dă mare victimă, că ca și cum familia e împotriva ei, nu că ea este problema care provoacă această urățenie în relația voastră în familie. Și vedem această fațetă de victimă. Tot timpul persoana asta este cea care a fost marea victimă în
familia asta. Plângăcioasă, tristă, rece, ca și cum toți mă refuzați, nu nimeni nu mă vrea aici, da? Cu 5 de monede. Așa cum am spus aici, cum văd că probabil au existat niște acțiuni din partea ta în care să faci această persoană să înțeleagă că nu e ok comportamentul ei, vedem aspectul ăsta aici. Dar nu a existat decât un mic pas. Hai să zicem că nu că a făcut o schimbare persoana asta, însă a făcut așa un fel de, nu știu, rectificare a unui comportament, dar totuși esența acestei persoane este de, mie vine să spun de răutate, nu știu de ce, pur și simplu este o persoană răutăcioasă, invidioasă, poate să fie cu diavolul aici, cu foarte multe frici, cu foarte multe traume, dar nici nu se duce să și le caute, să și le rezolve. Aici vorbim despre această imagine. Tu ai nevoie să găsești soluția în această perioadă. Soluția tu o ai deja aici în capul tău, tu știi foarte bine ce ai încercat, știi foarte bine cu cine ai de-a face, știi foarte bine ce rezultate ai avut în trecut cu această persoană. Aici este doar despre ia decizia odată. În viitor, în următoarele 3 luni de zile avem 9 de bute. Poate că și tu ai temerile tale și ca și cum, băi, să o iau încetișor așa, știi, cumva. Marea Preoteasă din nou. Nu aici, ca și cum nu. Lasă ascunzișul de după bâte, că aici nouă ăsta de bâte se ține de o bâtă și se tot uită el așa, ca și cum, băi, o fi un pericol dacă iau decizia asta așa sau așa, da? Deci asta este imaginea acestui 9 de bâte, da? Indiferent că poate ești temător și tu, că băi, nu știu dacă tocmai e corect, că dacă e mama, de exemplu, bă, cum o scot eu pe mama din viața mea? N-ai cum să o scoți, că va rămâne mama pentru toată viața, da? Însă, ideea este, de ce? Pentru că aici avem persoane mature, adulte, da? De ce trebuie să te temi de a spune că nu mai ești un copil, că ești un adult, să te lase în pace, să nu se mai bage în viața ta? Poate aici asta e imaginea. Această persoană toxică este o persoană care se bagă tot timpul în viața ta, îți zice ce să faci, cum să faci și așa mai departe. Sau nevasta, poate e nevasta, nu știu, sau mă rog, soțul. Da? Persoana asta e toxică. Tot timpul e egoistă și toxică și tot timpul se bagă și spune ce și cum. Aici e vorba despre, ok, stai puțin, că eu nu mai sunt un copil. Nu mai sunt un copil, am și eu experiențele mele, traumele mele, rănile mele și așa mai departe. Am crescut, da? Nu mai sunt copilul de ieri, mamă. Nu mai sunt copilul ăla pe care l-ai luat de nevastă când acum 20 de ani, da? Adică aici atitudinea ta trebuie să fie una de curaj. Asta e imaginea puternicului, acelui care chiar dacă este teamă, el crede în forța lui sau găsește forță în interiorul lui ca să poată să acționeze. Și aici avem imaginea acțiunii în urma experienței de viață sau în urma acestei intuiții care zice fă ceva. Foarte filozofică și spirituală această etalare a voastră. Provocarea, uite, ești provocat să ce? Să acționezi. Da. Hai să vedem. 8 de cupe, îndepărtează-te. Dragă pește, chiar dacă ți este foarte greu, eu știu că e foarte greu pentru pește să se dezlipească. Și 2 de cupe. E foarte greu pentru pești să scoată, să se îndepărteze de pe care el le are la suflet, fie că este toxică sau nu persoana, lor le este foarte complicat să rupă lanțurile astea emoționale. Pentru un pește, familia e familie întotdeauna, relația e relație chiar dacă e urâtă,
Da, it's complicated. Dragi pești, nu pot spune altceva. Sunteți invitați, sunteți provocați aici, da? Provocarea este acționează, pentru că nu există această persoană, că e partener de cuplu, că este oricine din familia ta, nu aduce niciun soi de satisfacție. Nu te fericește cu nimic. Cam ăsta este mesajul. Surpriza, foarte rapidă etalarea voastră. Surpriza, alege. Poate surpriza este, nu că este o alegere, dar vei fi, în această perioadă vei fi la răscruce de drumuri, va trebui să faci o alegere. Nu prea mai ai de ales. Nu mai poți să... Nu se mai poate susține această situație. Ia uite, nu se mai poate susține. Cântărește foarte mult, e foarte, din ce în ce mai complicată atmosfera, din ce în ce mai complicată treaba. E ca și cum din ce în ce încărcătura se face și mai greoaie și mai greoaie. Ce să zic? Cărțile vorbesc. Asta spun cărțile. Renunță. Decide-te. Decide-te să vezi care e motivul pentru care tot accepti să târăști persoana asta în viața ta. Alege să renunți, să scoți tot răul din viața ta. Pentru că e ca și cum tu nu vei putea avansa. Nu vei vedea nimic pozitiv, îmi vine să zic, în viața ta, atâta timp cât persoana asta există cu putere. Pentru că diavolul e putere, dragii mei. Putere de manipulare, putere de minciună, putere de, știu și eu, tot felul de putere de distrugere, da? Concluzia, justiția. Pentru unii dintre voi, dacă e partenerul de viață, concluzia este că nu vă rămâne altceva de făcut decât să vă despărțiți de persoana asta. Pentru binele vostru, întotdeauna este pentru binele nostru, dragii mei, nu e pentru... Adică nimeni nu divorțează de bine, hai să fim serioși. Cine divorțează dacă e fericit, da? 4 de cupe. Și moartea. Ui, bă, a sărit cartea din mână. Nimeni nu ia decizii radicale, cum e în cazul unui parteneriat de cuplu, de exemplu, da? Nimeni nu divorțează de o persoană sănătoasă. Dacă e vorba despre un părinte, mamă, tată, văr, nu știu, nu contează, nimănui nu-i convine să accepte ideea să nu existe un membru prezent în familia lor, dar câteodată nu prea ai ce face. Dacă stăm să analizăm, da, pentru că 4 de cupe este o analiză, dacă stăm să analizăm cu adevărat, să vedem câte cadavre avem în viața noastră în urma acestor comportamente ale acestei persoane, atunci decizia este foarte ușor de luat. E clar că trebuie să accept, nu mă rămâne altceva de făcut decât să accept. Pot să stau să analizez 5 ani de acum înainte, dar tot la aceeași concluzie voi ajunge. Dacă nu sunt sincer cu mine, nu accept ideea să scot persoana asta din viața mea, ești cel care va ajunge să fie foarte apatic, pentru că cine moare aici? Eu mor, dacă tot accept atâta să mă toace la cap toată ziua, bună ziua, eu ajung aici să sufăr, eu ajung aici să devin apatic și stins, mor eu, da? Ajung să fiu o legumă, practic.
Încerc să mă uit la o altă variantă, să văd dacă găsesc o altă variantă. Diavolul poate fi și minciună. Ca situație, în luna aprilie pentru alții dintre voi, poate să ne vorbească această etalare despre o situație care are nevoie de o lupă a voastră, de a vă face o introspecție, să vedeți de ce, pentru unii dintre voi, de ce vă este frică să intrați într-o relație, iar pentru alții dintre voi, de ce vă lăsați mințiți sau de ce vă mințiți singuri în legătură cu ceva din relația voastră sau din familia voastră. Scormoniți în capul vostru, îmi vine să spun aici, scormoniți în capul vostru ce înseamnă pentru voi echilibru, ce înseamnă pentru voi nu știu. De ce spun nu știu? Pentru că aici pare că unii dintre voi sunteți din cauza fricii sau din cauza faptului că vă mințiți singuri, se poate produce un nu știu din punct de vedere coerent mental, mă refer, da? Nu sunteți coerenți mental și nu înțelegeți sau, mă rog, nu știți dacă ceea ce simțiți e ok, dacă sunteți mințiți sau nu. E un mare dubiu aici pentru unii dintre voi. Soluția este să căutați ajutor în exterior, că e la prieteni, că e la, nu știu, poate faceți terapie, dacă o faceți e foarte ok. Toate dubiile și fricile și toate, da, tot ceea ce vă spuneți și vă dezechilibrează, încercați să căutați soluții, nu neapărat în voi, ci mergeți să căutați o persoană lucidă care să privească din exterior problema cu care vă confruntați, ca să încerce să vă ajute cu o altă părere, ca voi să puteți să detectați care este, hai să spunem așa, soluția, că până la urmă e vorba despre a găsi o soluție în legătură cu o minciună pe care ți-o spui sau în legătură cu o frică pe care o ai. Frica poate avea de văzut cu, nu știu, poate fi frica de singurătate. Eremitul îl îmbracă și haina izolatului sau a singuraticului, da? Dacă te minți singur sau nu ți-e frică să te bagi într-o relație, este pentru că ți-e frică să nu cumva să-ți pierzi tu o certă, nu știu dacă siguranță sau structură, că ori ție îți place să stai singur, nu vrei pe nimeni, dar totuși ți-e frică să nu mori singur, poate fi și asta. Tot de terapie ține, dragii mei. Eu nu pot să zic altceva aici, în această variantă. În trecut vedem rana de abandon. Poate că unii dintre voi, într-adevăr, nu ați avut parte de relații sănătoase, poate nici măcar când erați copil nu v-ați simțit cu adevărat iubit, poate că n-au fost prezența părinților, nu știu, aici traumele pot fi foarte diferite. Voi ați încercat așa, ați crescut în această viață cu acea rană de abandon, cu acea frică și așa mai departe. Dar nu pare că v-a dus la rezultate pozitive. Aveți această experiență de viață, insist că aici se vede că există o experiență de viață și totuși există foarte multe frici. Rezolvați-vă, mergeți și nu știu, vindecați-vă rănile astea. Pentru că indiferent cât de, hai să spunem așa, multă frică avem, dacă reușim să căutăm acel ajutor sau să găsim acel ajutor
prin terapie, de exemplu, în ciuda rănilor și în ciuda trecutului nostru, putem să avem această atitudine de suflat în iaurt, însă asta nu ne împiedică să nu acceptăm, da? Să nu acceptăm să experimentăm în continuare. Chiar dacă avem o vârstă aici și vârsta nu e decât un număr, da? Provocarea pentru unii dintre voi, pentru voi din această a doua variantă, provocarea este să experimentați. Experimentați în ciuda fricilor. Da? Acționați dacă credeți că vă mințiți cu ceva. Pentru cei singuri, poate să fie vorba despre cineva care, într-adevăr, nu știu, are bucurie la voi, cum se zice, sau voi aveți bucurie la cineva. Ideea este că aici tindeți să vă îndepărtați sau cealaltă persoană tinde să evite să vă caute din cauza faptului că probabil se văd aceste frici. Se vede și din partea voastră o reticență. Aici avem scutul. Se vede o reticență și din partea voastră și probabil că de aia sunteți provocați. Experimentează, dragă pește, nu mai contează ce s-a întâmplat în trecutul tău. Bine, e foarte important dacă faceți terapie, veți vedea aceste lucruri că în ciuda fricii asta e, trebuie să acționăm. Ideea este că surpriza poate fi ca toate acele bagaje pe care voi încă nu conștientizați că le aveți, e ca și cum tu probabil că nu simți că ai această greutate așezată bine înăuntrul tău. Nu cred că e conștient la tine. Pentru că aici putem să vorbim despre o criză. Surpriza este că unii dintre voi e posibil să cădeți hai să o numim dacă vreți, acea răscruce de drumuri, se poate spune și o cumpănă. Băi, atât de, hai să spunem, mare tensiune vei simți în interiorul tău, încât vei colapsa. Va fi vorba despre un colaps pentru unii dintre voi. Concluzia este că voi trebuie să vedeți ceva. Trebuie să vedeți ceva și trebuie să acceptați că aveți nevoie să faceți o mare schimbare. Trebuie să faceți un mare proces de autoanaliză, pentru că voi degeaba aveți o maturitate și o experiență de viață și o intuiție extrem de bună dacă problema este atât de profundă aici și de complicată. Până nu acceptați ideea că trebuie să faceți un proces, că e el proces de vindecare, că e el proces de terapie, că e el proces de introspecție, că e el proces de autoanaliză, nu contează, toate vorbesc despre același lucru. Dar trebuie. Concluzia este că nu va exista niciun soi de schimbare sau renaștere, dacă vrei, a ta ca persoană până nu faci cu adevărat procesul profund. Cam asta este a doua variantă. Da. Nu mai am altceva. Foarte interesant. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.